Numele lui este Valentin, dragă jurnal. Și da, ai ghicit, este vampir. Iar eu, Cristian Răzvan, sunt noul lui coleg de cameră. Chiar sper că o să mă accepte. De unde știu că este vampir? Ei bine, cred că oricine și-ar da seama. Mereu arată atât de palid și se îmbracă atât de sumbru. Dragă jurnalule, chiar sper că mă va accepta și poate sper că vom fi prieteni. Am foarte mari emoții. Acest oraș, această persoană în viața mea, Valentin, sper că mă voi putea abține de la... Nu contează. Oricum eu sunt un băiat cu minte și îmi respect părinții. Abia aștept să învăț lucruri noi. Abia aștept să arăt cine sunt cu adevărat. Da, într-adevăr, mi-este dor de vechii mei prieteni. Dar cine știe, poate voi reuși să-mi fac și aici noi prieteni, cum ar fi Valentin. Doamne, ce emoții am! Sper că Valentin va fi bucuros că mă va vedea. Chiar sper că asta este ușa lui. Chiar 38. Valentin! Valentin? Salut, ești Valentin? Eu sunt noul tău coleg de cameră, Cristian. Chiar sper că o să ne înțelegem bine. Eu doar ce am ajuns în acest oraș și am foarte mult. Chiar sper că te bucur că vom fi colegi de cameră. Eu doar ce am ajuns în oraș. Ești Valentin, nu? Da. Ok, poți să intru? Salut, Valentin! Ce faci, Valentin? De ce mă miroși pe mână? Scuze. Ok, Hai, pot să intru? Da, hai nu. Wow! Scuze, mizerie. Este exact ca pe internet. Sper că nu te-am deranjat. Nu mai deranjează. Sigur nu te-am deranjat? Ce? Nu. Nu mai deranjează. Ești sigur, Valentin? Da, sunt sigur. Ok, asta este pisica ta. Hai să-ți arăt casa. Vrei deja să-mi arăți casa, Valentin? Da, liniște. Liniște? Bucătăria. Bucătăria, Valentin? Hai, urmează. În fine, camera mare. Ok. E exact ca pe internet. Vai, Valentin, îmi pare rău, Valentin. Cred că m-am tăiat, sunt plin de sânge pe picior. Vai. Sânge? Da, sunt plin de sânge pe picior. Mă poți ajuta? Da. Au! M-am lovit tare, Valentin! Valentin! Ia, stai să văd. Valentin! Au, mă doare! Sigur că da. Nu din nou. Ah, ești bine? Oh, Valentin? Nu mi-aduc aminte ce s-a întâmplat. Ai alunecat. Ai tântit aia. Poftim? Ridică-te. Lasă-mă să te ajut. Au, au, piciorul mă doare! Au! Ai sângerat. Te-am scăpat eu de sânge. Cum adică m-ai scăpat tu de sânge? Adică te-am curățat.
Ridică-te. O să încerc să... Au! Nu mai bine mă bandajezi? Cu bandajul ăsta? Nu mai bine, acum pot să mă ridic singur. Au! Vai, îmi pare rău. Nici bine n-am ajuns. Valentin! Dar de ce ești îmbrăcat așa? Ăla este cumva sângele meu la gura ta? Nu. Însă este sânge. Am o condiție. Ce Răzvan. condiție? Nu o poți afla acum. Însă, în câteva minute voi afla și tu. Ce? Condiția mea. Da, ați văzut bine. Cred că Valentin tocmai m-a transformat într-un vampir. Nu știu ce să cred. Mi-este foarte frică, dar în același timp iubesc această stare nouă. Mă bucur că am un coleg bun. Sper că vom face echipă bună. Ce echipă, Valentin? Vei afla tu. Să afli adevărata față A cui, Valentin? a cui vrei tu. Vrei să spui că nu ești cine cred eu că ești, Valentin? Valentin sunt, însă sunt multe lucruri pe care tu nu le știi. Valentin, mă dor dinții. M-am lovit cumva și la dinți când am căzut? Crede-mă, o să mulțumești. Singura cale de a supraviețui în acest oraș este să fii unul dintre noi împotriva lor. Ce Sunt anume? prea mulți! Sunt prea mulți! Ah. Naiba. Și cei din pădure, ascunzi în toiul nopții, păziți de lumina lunii, vor afla adevărata față, adevărata putere a vampirilor. Valentin. Ești ok? Hei, ar trebui să revii. Valentin, să vezi. Simți și tu acum ce suntem noi, de fapt. Mușcă. Valentin, ce vrei? Mușcă mâna, ai încredere. Valentin, ce mi-ai făcut când am căzut? Mușcă mâna! Destul! Nu da pe jos, aveam relevant. Răzvan! Apă, Valentin, apă. Stai. Ești sigur că nimic nu este rău din ceea ce facem, Valentin? Nu. Lumea ne crede nebuni. Repet, lumea ne crede nebuni! Însă le vom arăta noi. Oh, Valentin. Poftim, Valentin. Crezi că știi de ce am gânduri de vânat? Oameni? Ce mi-ai făcut, Valentin? Vine aici. Răzvan. Abia acum Mă doare, Valentin! începe distracția!